Bună ziua, dragii mei! Astăzi mi-am propus să vă vorbesc despre 3 moduri prin care putem menține sănătoși plămânii. O să încep cu respirația conștientă. Vă propun ca în următoarea perioadă să vă alegeți un loc liniștit, dacă se poate în natură, dacă nu o cameră aerisită, în care să stați 3-5 minute în fiecare zi și să fiți atenți la respirația voastră. Pentru astăzi vă propun o tehnica respirației în 4 timpi. Inspir, retenție pe plin, expir și retenție pe gol. Și putem începe să exemplificăm. Inspirăm pe nas profund. Vizualizăm cum aerul, prana, chiul, energia vieții sau cum vreți să numiți această formă de energie, pătrunde la nivelul nărilor noastre, ajunge la nivelul faringelui, laringelui, traheei, apoi la nivelul bronhilor principale, pe care se împart de la cei 2 plămâni, ajungând la nivelul bronhiolelor și apoi la nivelul alveolelor. Putem vizualiza această energie, acest aer, ca o lumină argintie care pătrunde din mediul înconjurător până la nivelul alveolelor noastre. În momentul în care ajunge la nivelul alveolelor noastre, realizăm cea de-a doua etapă, cel de-al doilea timp al respirației, acela de apnee, de retenție a aerului în plămâni. În acest moment putem vizualiza cum lumina argintie scaldă alveolele noastre, iar plămânii se bucură de toată bogăția adusă de aer. Timpul al treilea al respirației este reprezentat de expirație. De data aceasta, traseul aerului este invers, de la nivelul alveolelor, bronhiole, bronhe principale, trahee, laringe, faringe și narine. Putem simți căldura aerului expirat la nivelul nărilor. În momentul în care expirăm, putem simți cum, odată cu aerul, eliminăm și toate energiile și toate particulele și toate impuritățile care se găsesc la nivelul plămânului. Așa cum v-am zis, această respirație conștientă o puteți realiza zilnic, ori de câte ori aveți nevoie. Care sunt beneficiile ei? În primul rând, o aerisire a plămânilor, dar și o clarificare a minții. Dacă timpul acordat inspirației este mai prelungit decât timpul acordat expirației, atunci efectul acestei respirații este unul de energizare. Dacă, în schimb, expirul este mai lung decât inspirul, această tehnică ne ajută la o relaxare a minții. Al doilea mod de menținere a sănătății plămânilor este un mod foarte drag mie, folosit cu mare drag de mine și de familia mea. Este vorba de uleiul esențial de eucalipt. Da? Acest ulei esențial de eucalipt este un ulei care tonifică sistemul respirator și sistemul mental. El ajută la o respirație ușoară și la purificarea aerului. În această perioadă vă propun să-l folosiți fie inhalat cu ajutorul difuzoarelor, cu ajutorul candelelor, sau pur și simplu să-l turnând o picătură în căușul mâinii și inspirăm de acolo. Așa. De asemenea, uleiul de eucalipt poate fi folosit aplicat, diluat, la nivelul toracelui anterior și la nivelul tălpilor și de asemenea de-a lungul coloanei vertebrale. Pe lângă uleiul de eucalipt putem folosi cu efect antimicrobiar uleiul de oregano, uleiul de tea tree melaneuca și cel de cuișoare, clove. Al treilea mod prin care putem păstra
sănătoși plămânii noștri, prin care le putem menține sănătatea, este alungarea durerii, eliminarea durerii din viața noastră. Conform medicinii tradiționale chineze, durerea, jalea mai exact, este cea care influențează plămânii, pentru că o durere nerezolvată determină la nivelul corpului o retenție a energiei, a chi-ului, un blocaj al acestei energii și, așa cum bine știm, plămânii sunt distribuitorii acestei energii în organism. Ce putem face pentru asta? Putem să ne conștientizăm durerile și să le eliminăm. Pentru eliminare putem folosi tot o tehnică de respirație, numai că de această dată inspirul va fi pe nas, iar expirul va fi la nivelul gurii și va fi prelung. Ca de exemplu, vizualizăm cum, odată cu aerul expirat, eliminăm de la nivelul structurilor noastre toate cauzele durerilor noastre. Ușor de eliminat, dar cum le aflăm care sunt, cum le conștientizăm, acest lucru îl putem realiza zilnic, conștientizarea durerilor noastre, fie printr-o atentă introspecție a noastră, o atenție la gândurile, la emoțiile pe care le avem în fiecare zi, sau putem cere ajutorul fie psihologului, fie unui consilier de dezvoltare personală, fie unui ghid personal, spiritual. Personal, vă declar sincer că cele mai mari conștientizări ale durerilor și ale suferințelor interioare le-am avut în special în timpul ritualurilor șamanice și vă sfătuiesc ca măcar o dată în viață să experimentați o astfel de trăire. Deci, să recapitulăm. Cele 3 moduri de a menține sănătoși plămânii. Numărul 1 este respirația conștientă, cu cei 3-4 timpi. Inspir, retenție pe plin, expir și retenție pe gol. Numărul 2, uleiul de eucalipt. Și numărul 3, eliminarea durerii din viața noastră, prin conștientizare și apoi prin diverse alte moduri de a le elimina. Sper că aceste informații v-au fost utile și vă stau la dispoziție în continuare pentru alte rămuriri sau întrebări legate de această temă sau altele pe pagina mea de Facebook Medic de 7 Corpuri. Mulțumesc, la revedere, o zi bună!